Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom vorbi despre două remedii naturiste. 1. Curățarea aparatului respirator și a plămânilor și 2. Astmul bronșic. Dar înainte de toate, nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe. Pe mine mă ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale țin să vă mulțumesc foarte mult. Și haideți să vedem despre ce este vorba în materialul care urmează. Pentru acest remediu naturist aveți nevoie de pătlagină și albă în părți egale. Aceste plante le găsiți la plafar sau dacă locuiți într-o zonă în care ele există, le puteți culege și usca. Plantele se toacă cu foarfeca mărunt. Pentru acest remediu aveți nevoie de 2 linguri din aceste plante mărunțite. Veți pune la fiert 2 litri de apă, iar când acesta fierb, veți pune la infuzat cele 2 linguri de amestec timp de 10 minute. Acest ceai se consumă în 24 de ore. Dacă nu puteți să-l consumați simplu, îl puteți îndulci cu miere de mai, adică miere de salcâm și flori de primăvară. Al doilea remediu naturist este pentru astmul bronșic și anume ceaiul de nalbă. Se pune câte o linguriță de nalbă la fiecare cană și se infuzează timp de 10 minute. Se vor consuma 3 căni pe zi. Am să vă mai dau încă un remediu bonus, tot pentru astm, și acesta este pe bază de hrean. Hrean proaspăt. Se dă prin răzătoare hrean până umpleți un borcam de 400 de grame, dar nu îl tasați, îl lăsați așa afânat cum este el, peste care puneți miere de armurariu și îl lăsați la macerat timp de 7 zile. După care se ia câte o linguriță în fiecare dimineață pe nemâncat. Cam acesta a fost materialul pentru ziua de astăzi. Nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe. Eu am fost Cori, iar până la un nou material vă doresc multă sănătate și o zi bună. V-am pupat! Pa, pa!